Amin. Let's turn to Daniel chapter 2. Haideți să deschidem la Daniel, capitolul 2. If you want to read chapter 2, verse 1. Daniel 2 cu versetul 1. Și în anul al doilea al domniei lui Nebucadnețar a visat vise prin care Duhul i s-a tulburat și somnul i-a fugit. In Daniel chapter 2, verse 1, În Daniel capitolul 2, versetul 1, first thing we see is that this is in the second year. primul lucru pe care îl vedem este că acțiunea se petrece în al doilea an And I believe this is pointing us al lui Nebucadnețar. I believe this is pointing us to the second angel's message. Și cred că acest al doilea este un simbol care prefigurează cea de-a doua solie îngerească. This is also emphasized by the fact that the word Nebuchadnezzar is doubled. Acest lucru este de asemenea evidențiat de faptul că cuvântul Nebucadnețar este dublat, apare de două ori. It's also emphasized by the fact that the word dreamed is doubled. De asemenea, și cuvântul vise, Dreams. da, a visat vise, da? Apare acel cuvânt, a visa sau vise, apare de două ori, da? So we have a couple witnesses to show us that this is pointing us to the second angel's message. Avem doi martori care ne arată că aici, acest verset, Daniel 2 cu 1, ne indică spre cea de-a doua solie îngerească. And I believe this is pointing us to 9/11. Și cred că acest verset ne îndreaptă atenția către 11 septembrie 2001. And now we're also introduced to a new symbol. De asemenea, acum suntem introduși sau facem cunoștință cu un nou simbol. Nebuchadnezzar is waking up. Nebucadnețar se trezește. Now Nebuchadnezzar here isn't representing God's people. Aici Nebucadnețar nu reprezintă poporul lui Dumnezeu. He's representing a political or government political group, or not group, but a political symbol. Israel. Who's Nebuchadnezzar is representing a political symbol. Nebucadnețar este un simbol politic. Este o figură politică, da? It's a political figure? Not figure, symbol. Un simbol politic. So we've seen God's people wake up, but we haven't seen political symbols wake up or political entities wake up. Am văzut pe copiii lui Dumnezeu care se trezesc, dar nu am văzut până acum entități politice care se trezesc. And this is something that we've only recently been grappling with or trying to understand. Iar noi am început să înțelegem și să ne confruntăm cu acest lucru numai în ultimul timp, recent. So our knowledge is not yet complete on it, and we're still grappling with many of these ideas. Iar cunoștința noastră nu este încă completă cu privire la acest punct și noi încă studiem multe dintre aceste idei și simboluri. But I will share what we understand. Dar vă voi împărtăși ceea ce înțelegem. First of all, let's identify that when Nebuchadnezzar wakes up, he's troubled. În primul rând, haideți să identificăm faptul că atunci când Nebucadnețar se trezește, el este tulburat. So the dream that he is having causes him distress. Așadar, visul pe care îl are îi provoacă strâmtorare sau apăsare, confuzie, descurajare, da? Tulburare. So hold your place here in Daniel chapter 2 and let's turn to Psalms 48. Puneți un semn aici la Daniel capitolul 2 și haideți să deschidem la Psalm 48. 48. And if you can read through verse 7.
de la versetul 1 la 7. Mare este Domnul și măreț pentru a fi lăudat în cetatea Dumnezeului nostru, în muntele sfințeniei sale. Frumoasă în înălțime, bucuria întregului pământ este muntele Sion, pe părțile de nord, cetatea Marelui Împărat. Dumnezeu este cunoscut în palatele ei ca un loc de scăpare, căci iată, împărații s-au adunat, au trecut împreună, au văzut-o și astfel s-au minunat. S-au tulburat și au fugit departe. Acolo i-a apucat frică și durere ca a unei femei în travaliu. Here in Psalms 48, Aici, în Psalmii 48, we use this verse primarily noi folosim acest pasaj în primul rând to identify that at 9/11, pentru a identifica faptul că la 11 septembrie the world was ready to implement a Sunday law. lumea era deja gata să implementeze o lege duminicală. The kings here are representing the worldwide structure. Împărații de aici reprezintă structura politică mondială Or just all the kings of the world. sau pur și simplu toți împărații lumii. And they're looking at Jerusalem and they want to seize it. Și ei se uită la Ierusalim și vor să-l asedieze. And the taking of Jerusalem is identifying the siege of Jerusalem or the Sunday law. Iar asedierea Ierusalimului sau luarea lui ca și în captivitate prefigurează legea duminicală. So these kings at 9/11 have the intent to attack or to implement the Sunday law. Așadar, la 11 septembrie 2001, acești împărați au intenția să implementeze o lege duminicală. But something happens before they can do this. Dar se întâmplă ceva înainte ca ei să poată să facă lucrul acesta. The ships of Tarshish are broken by an east wind. Corăbile din Tarsis sunt frânte de un vânt de est. And it's been established that the east wind is another symbol for Islam. Și s-a stabilit faptul că vântul de răsărit este încă un alt simbol pentru islam. Yeah, you did. Yeah, We verse went 7, into 1 verse through 7. Yeah. Read 7 anyway. Am citit versetul 7. Tu frângi corăbile din Tarsis cu un vânt de est? Nu am citit? Îmi cer scuze. You want to read 7? Am citit. Yeah, I read. Okay, good. Okay. So at 9/11, when the east wind, represented by Islam, strikes, La 11 septembrie, atunci când vântul de răsărit reprezentat de islam lovește, it distracts the kings from their purpose. distrage împărații de la scopul lor. And this is represented by fear taking hold of them. Iar acest lucru este reprezentat prin faptul că sunt înfricoșați. Îi apucă frica. And in verse 5, we see that they were troubled. Și în versetul 5 vedem că ei s-au tulburat. It also is the beginning of the birth pangs that are going to take hold of the world structure. De asemenea, acest punct este începutul durerilor nașterii care vor cuprinde structura politică mondială. And in verse 7, when we see the ships of Tarshish, which are a symbol of the United States, the premier economic symbol in the world, iar în versetul 7, atunci când vedem corăbile din Tarsis, care sunt un simbol al Statelor Unite, care la rândul lor este principalul simbol economic al lumii, the birth pangs that begin to take hold of them durerile nașterii care hold of the United States, yes. Durerile nașterii care cuprind Statele Unite, start at 9/11. Încep la 11 septembrie. But as we go along the line, dar pe măsură ce avansăm pe această linie, the birth pangs will continue at each waymark. Or increase, yeah. Durerile nașterii vor crește la fiecare piatră de hotar. Until finally
brought to the climax of the birth pangs, which is the Sunday law. Până când în final sunt aduși la apogeul durerilor nașterii, care este legea duminicală. So when we go back to Daniel chapter 2, Așadar, atunci când ne întoarcem în Daniel capitolul 2, we see that Nebuchadnezzar here is standing at the, what I'm suggesting is the arrival of the second angel's message at 9/11. ceea ce vreau să vă sugerez este că Nebucadnețar stă în mod simbolic la sosirea celui de-al doilea înger la 11 septembrie 2001. And he is representing these kings who are troubled by what has just happened. Și el îi reprezintă pe acești împărați care sunt tulburați de ceea ce s-a întâmplat, Which is the activity of Islam at 9/11. care este activitatea islamului la 11 septembrie. Let's read verse 2. Haideți să citim versetul 2. Atunci împăratul a poruncit să fie chemați magii și astrologii și vrăjitorii și caldeenii pentru a arăta împăratul lui visele lui. Astfel, ei au venit și au stat în picioare înaintea împăratului. So we see here that when the king wakes up, he now calls in the magicians, astrologers, sorcerers, and Chaldeans. Vedem aici că atunci când împăratul se trezește, poruncește să fie chemați magii, astrologii, vrăjitorii și caldeenii. And this group here is representing the foolish virgins, and we'll see why in a minute. Iar acest grup de aici este un simbol al fecioarelor neînțelepte și vom vedea de ce, motivul pentru care spunem acest lucru într-un minut. Let's read verses 3 and 4 now. Haideți să citim acum versetul 3 și 4. 3 through... Oh. 3 through 7. De la versetul 3 la 7. Și împăratul le-a spus: am visat un vis și Duhul meu a fost tulburat pentru a cunoaște visul. Atunci a vorbit caldeenii împăratului în siriană: să trăiești pentru totdeauna, împărate, spune servitorilor tăi visul și noi vom arăta interpretarea. Împăratul a răspuns și a zis caldeenilor: lucrul acesta mi-a scăpat. Dacă nu îmi veți face cunoscut visul cu interpretarea lui, veți fi tăiați în bucăți și casele voastre vor fi făcute un morman de balegă. Dar dacă îmi arătați visul și interpretarea lui, veți primi de la mine daruri și răsplăți și mare onoare. De aceea arătați-mi visul și interpretarea lui. Ei au răspuns din nou și au zis: să spună împăratul servitorilor săi visul, iar noi vom arăta interpretarea lui. So what we're seeing here is when he calls in these four groups here, ceea ce vedem este că atunci când el cheamă aceste 4 grupuri, he begins a dialogue with them about asking them to interpret or to tell him what his dream was. El începe un dialog cu ei și întreabă, le cere să îi interpreteze semnificația, nu numai semnificația visului, dar și visul în sine, să le spună care a fost visul. Da? And what they say is what they're asking the king to do is first to tell them what the dream was, and they will interpret it. Iar ei îi cer împăratului să îi spună în primul rând visul, iar apoi ei vor spune interpretarea. But the king is asking them not only to tell them the interpretation, but what the dream was itself. Dar împăratul le cere ca ei nu doar să spună interpretarea, dar și visul. And they begin this 3-step dialogue, as we'll see in a moment. Iar ei încep un dialog în 3 pași. Vom vedea imediat lucrul acesta. And this dialogue is represented by the words, "Tell thy servants the dream" in verse 4. Iar acest dialog este reprezentat prin cuvintele din versetul 4. Spune servitorilor tăi visul. Da? Did you read it? Yep. Okay. We also see this happen again in the first step is here in verse 4 and 5. Primul pas este aici în versetul 4 și 5. The king asked them to give him the interpretation, and they asked the king to give them the dream. Împăratul le cere interpretarea, iar ei cer împăratului visul. And again, this is repeated in verse 7.
Și din nou acest lucru este repetat în versetul 7. So these represent our first two steps, I'm suggesting. Vreau să vă sugerez că aceste două mențiuni, aceste două dialoguri reprezintă primii doi pași. Now we get to verses 8 through 11. Haideți să citim de la versetul 8 la 11. Știu că împăratul a răspuns și a zis: știu sigur că doriți să câștigați timp, deoarece vedeți că lucrul acesta mi-a scăpat. Dar dacă nu îmi veți face cunoscut visul, nu este decât o singură hotărâre pentru voi, fiindcă ați pregătit cuvinte mincinoase și corupte pentru a vorbi înaintea mea până când timpul se schimbă. De aceea spuneți-mi visul și voi cunoaște că puteți să mi arătați interpretarea lui. Caldeenii au răspuns înaintea împăratului și au zis: nu este om pe pământ care să poată arăta acest lucru împăratului. De aceea nu este nici împărat, nici domn, nici conducător care să fi cerut astfel de lucruri de la vreun mag sau astrolog sau caldean. Și este un lucru rar ceea ce împăratul cere și nu este nimeni altul care să-l poată arăta împăratului, cu excepția Dumnezeilor, a căror locuință nu este cu carne. So finally the king asks one more time. Iar în final, împăratul mai întreabă acest lucru încă o dată. But they tell him not only do they tell him that what he's asking is impossible. Dar ei spun că ceea ce împăratul cere este imposibil. And the reason they say this is impossible, iar motivul pentru care ei spun că este imposibil, is because this knowledge is only with the gods. Este că această cunoștință este dată numai Dumnezeilor. And this is in verse 11. Iar acest lucru se află în versetul 11. So the controversy here is that the controversy is whether these people have the Spirit of God in them or do not. Iar controversa care are loc aici este dacă acești oameni au sau nu au în ei Spiritul lui Dumnezeu. Which is exactly what the virgins waking up at midnight is all about. Și același lucru se va repeta și atunci când fecioarele se trezesc la miezul nopții. During the first two steps, în timpul primilor doi pași, the virgins have a chance to gain the oil that they do not have. Fecioarele au o șansă să primească un de lemnul pe care nu îl au. But when the final test comes, the third step, dar atunci când vine testul final, al treilea pas, to prove whether or not the virgins have this oil or the Spirit of God, care demonstrează dacă fecioarele au sau nu acest un de lemn sau Spiritul lui Dumnezeu, the foolish cannot give evidence that they have the Spirit of God in them. Fecioarele neînțelepte nu au vreo dovadă că au Spiritul lui Dumnezeu în ele. And this is represented by the four groups here acknowledging that they cannot do this task. Iar acest lucru este prefigurat de aceste patru grupuri din acest capitol care spun că nu pot să treacă acest test, nu pot să spună împăratului visul. And now that they have shown that they cannot do this, și odată ce au arătat faptul că nu sunt capabili să facă lucrul acesta, the king says there is only but one decree, and the decree is death. Și împăratul le spune că nu a mai rămas decât un singur decret, și acela este decretul de moarte. Now let's read verse 13 and 14. Haideți să citim acum versetul 13 și 14. Și a ieșit hotărârea ca înțelepții să fie uciși și căutau pe Daniel și pe tovarășii lui să fie uciși. Atunci Daniel a răspuns cu sfat și înțelepciune lui Arioc, căpetenia gărzii împăratului, care ieșise să ucidă pe înțelepții Babilonului. So at this point I'm suggesting that we are now looking at midnight. Vreau să vă sugerez că la acest punct noi ne uităm acest punct prefigurează miezul nopții.
I'm identifying midnight because we're now seeing the third step where this group cannot manifest the fruits of righteousness. Motivul pentru care spun acest lucru este că aici vedem acel de-al treilea pas în care grupul magilor și al astrologilor nu își pot manifesta în vreun fel neprihănirea. And like we saw in these two previous stories, Și așa cum am văzut în aceste două istorii precedente, there is a decree to kill a certain group of people. există un decret care omoară o anumită categorie de oameni. In 1 Samuel 25, the decree from David was to kill all those people that pisseth against the wall. În 1 Samuel 25, decretul lui David era să omoare pe toți acei oameni care urinează pe zid. In Esther 4 and 5, it was the decree to kill the Jews. În Estera, capitolul 4 și 5, a fost decretul să îi omoare pe iudei. And in Daniel chapter 2, it's the decree to kill all of the wise men. Iar în Daniel, capitolul 2, avem decretul de moarte al tuturor înțelepților. And at this point now we see Daniel enter into the story. Iar în acest punct îl vedem pe Daniel că intervine în istorie. And we're seeing this in verse 13. Vedem lucrul acesta în versetul 13. You want to read verse 14? I read verse 14. Oh, you did 14? Okay. You told me to read 13 and 14. Oh, sorry, I was looking at 15. Can you read 15? Versetul 15. El le-a spus și i-a zis lui Arioc, căpetenia împăratului: de ce este hotărârea de la împărat atât de grăbită? Atunci Arioc i-a făcut cunoscut lui Daniel acest lucru. So like what we saw with Abigail in 1 Samuel 25 and Esther in Esther, la fel cum am văzut cu Abigail în 1 Samuel 25 și cu Estera, Daniel is now being brought into a controversy that he was not a part of. Daniel acum este adus într-o controversă din care nu făcea parte. And Daniel did not even know what was taking place between the wise men and the king. Și la fel ca și Estera și Abigail, David nici măcar nu știa ce se întâmpla între împărat și ceilalți înțelepți. And like Abigail and Esther, he's threatened with death. Și la fel ca și Abigail și Estera, el este amenințat cu moartea. We also need to see that the decree was hasty. De asemenea, putem să vedem că decretul cerea grabă, da? And like we said, when we see hasty, it's establishing us at either midnight or the midnight cry, depending on the context. Și atunci când vedem acest simbol al grabei, suntem conduși la miezul nopții sau la strigătul de la miezul nopții în funcție de context. And as we saw before, și așa cum am văzut mai înainte, Arioch is representing Mordecai and the young men who give this information. Arioc este prefigurat de Mardoheu și de acel tânăr care oferă această informație la mâna a doua. Can you read verses 16, 17 and 16 to 18? Haideți să citim versetele 16 la 18. Atunci Daniel a intrat și a rugat pe împărat să îi dea timp, iar el îi va arăta împăratului interpretarea. Atunci Daniel a mers la casa lui și a făcut lucrul acesta cunoscut lui Hanania, Mișael și Azaria, tovarășii lui, ca ei să ceară îndurări de la Dumnezeul cerului referitor la această taină, ca Daniel și tovarășii lui să nu piară cu restul înțelepților Babilonului. So what we're seeing here is now Daniel goes in before the king. Ceea ce vedem aici este că Daniel acum merge înaintea împăratului And he desires more time. și cere mai mult timp. He desires a space to pray and to figure out if he can ask God for this interpretation. Cere un timp în care el să se roage și să îi ceară lui Dumnezeu lumină pentru a da împăratului visuri și interpretare. And this becomes a symbol of the binding off. Iar acest lucru devine un simbol al perioadei de legare. This space of time
will be represented by 1 hour Această perioadă de timp va fi reprezentată fie de o oră or the same hour sau aceeași oră or some space of time where this person is given to figure out a situation or to determine what they need to do. sau o perioadă de timp care este dată unei persoane pentru a putea rezolva o problemă și a decide ce trebuie să facă într-o anumită problemă. Now, what we need to realize is that there's multiple things happening at the same time in these lines. Ceea ce trebuie să realizăm este că sunt mai multe lucruri, se întâmplă mai multe lucruri în același timp în aceste linii. So, while this is the third step or the binding off for the priests, Deci în timp ce acesta este cel de-al treilea pas sau perioada de legare pentru preoți, at the same time, în același timp, it's the first and second step for the Levites. este primul și al doilea pas pentru leviți. And when we see this in stories, we're going to have an overlap of symbols. Și atunci când vedem acest lucru în istorie, vom avea o suprapunere a simbolurilor. And we need to be able to separate these lines to see them clearly before we bring them back together. Și trebuie să fim capabili să separăm aceste lucruri una de cealaltă, aceste lucruri înainte să le suprapunem. So in verse 17, În versetul 17, Daniel goes to his 3 friends. Daniel merge la cei 3 prieteni. And these 3 companions are representing 3 steps. Iar acești 3 tovarăși ai lui reprezintă cele 3 pași. Cei 3 pași. Which word is hard? Which word is hard? Oh, no problem. I'm having a problem. So, like we saw before, we saw 3 days of fasting in Esther. După cum am văzut cele 3 zile de post în Estera, We see the same thing with these 3 companions. vedem același lucru cu acești 3 tovarăși. And they allow us to move forward in the story as a symbol, or move us to the next waymark. Iar acest simbol 3 ne permite să ne mutăm mai departe în linia noastră. In verse 18, În versetul 18, we also need to recognize that the reason they are doing this is so they do not perish. trebuie să recunoaștem că motivul pentru care ei fac acest lucru este ca să nu piară. Perish is the same word that Esther used to describe her situation before the king. A pieri sau să nu piară este același cuvânt pe care Estera îl folosește înaintea împăratului Ahasveros. And we forgot to mention it last time. Și am uitat să menționăm lucrul acesta data trecută, But in Esther chapter 4, dar în Estera, capitolul 4, when she receives this information from Mordecai, atunci când primește această informație la mâna a doua de la Mardoheu, she says that I do not. So I do. How does she say it? If I perish, she says, "If I perish, I perish." ea spune, dacă voi pieri, voi pieri. And when she says this, she's pointing to this point here. Iar această expresie ne îndreaptă atenția la acest punct, Because we understand that when words are doubled, they're pointing to either the arrival or the empowerment of the second angel's message. pentru că înțelegem că atunci când cuvintele sunt dublate sau repetate de 2 ori, acest lucru prefigurează either the arrival of The arrival or the empowerment of the second angel's message. fie că această dublare prefigurează fie sosirea, fie împuternicirea celei de-a doua solii îngerești. And by context, we need to understand whether it is the arrival or the empowerment. Și după context trebuie să determinăm dacă avem de-a face cu sosirea 9/11. Just the arrival, the empowerment. Dacă avem de-a face cu sosirea sau împuternicirea celei de-a doua solii îngerești. And by the context of Esther chapter 4, it points us to the midnight cry, which is the empowerment. Prin context, în Estera, capitolul 4,
suntem conduși la împuternicirea celei de-a doua sări îngerești, care are loc la strigătul de la miezul nopții. In verse 19, În versetul 19, let's read this. atunci taina i-a fost revelată lui Daniel într-o viziune de noapte. Apoi Daniel a binecuvântat pe Dumnezeul cerului. Daniel, during this time, is given the vision. În acest timp, lui Daniel îi este oferită viziunea. During the binding off experience, În timpul experienței perioadei de legare, God's people are given a message. poporul lui Dumnezeu primește un mesaj, which they will give. Let's explain that. Daniel here is given a message during the binding off experience, and he's going to give this message to Nebuchadnezzar at the midnight cry. În timpul experienței perioadei de legare, Daniel primește acest mesaj pe care îl va da lui Nebucadnețar la strigătul de la miezul nopții. And if we go to Daniel 2 verse 24, Și dacă mergem în Daniel 2 cu 24, if you read that. de aceea Daniel a intrat la Arioc, căruia împăratul i-a ordonat să nimicească pe înțelepții Babilonului. A mers și a spus astfel: nu nimici pe înțelepții Babilonului, du-mă înaintea împăratului și voi arăta împăratului interpretarea. We now see Daniel the next morning or soon after coming to Arioch. Acum îl vedem pe Daniel care în dimineața următoare sau foarte curând după acel timp vine la Arioc. And in verse 25 we see, iar în versetul 25 vedem că we see that Arioch is going to make haste. Arioc se grăbește. Do you read it? No, I was just going to ask you to read that now. Do I read it? You can say it and then read it. Okay. Haideți să citim versetul 25. Atunci Arioc l-a dus în grabă pe Daniel înaintea împăratului. L-a dus în grabă și i-a spus astfel: eu am găsit un om dintre captivii lui Iuda care va face cunoscut împăratului interpretarea. We now see that Arioch is making haste like he was before. Vedem aici că Arioc se grăbește după cum s-a grăbit și înainte. And we see the same structure that we saw before with the haste. Vedem aceeași structură pe care am văzut-o înainte cu graba. As we see in 1 Samuel 25. După cum am văzut-o și în 1 Samuel, capitolul 25. This allows us to overlap the symbols to see a complete picture. Iar acest lucru ne permite să suprapunem simbolurile pentru a vedea o imagine completă. Now Daniel is going to give the vision to Nebuchadnezzar. Acum Daniel va da sau va vesti această viziune lui împăratului Nebucadnețar. And this vision is about the conquering and reconquering, or the changing of nations. Iar această viziune este despre cursul națiunilor sau despre cucerirea și căderea și ridicarea națiunilor. It's about a transition between different kingdoms of Bible prophecy. Este vorba despre tranziția diferitelor împărății din profeția biblică. And if we go to Revelation 17, și dacă mergem în Apocalipsa, capitolul 17, if you hold your place here in Daniel chapter 2, dacă vă țineți un semn aici în Daniel, capitolul 2, if you read verse 9 through 11. Apocalipsa 17, de la versetul 9 la 11. Și aici este mintea care are înțelepciune. Cele 7 capete sunt 7 munți pe care șade femeia și sunt 7 împărați. 5 au căzut și unul este și celălalt încă nu a venit. Și când vine trebuie să rămână puțin timp. Și fiara care era și nu este, chiar ea este a 8-a și este din cei 7 și merge în pieire. As Adventists, we understand this is talking about the 7 kingdoms of Bible prophecy. Ca și adventiști, noi înțelegem că aici este vorba despre
cele 7 împărății ale profeției biblice. And the United States represents the one power that is currently present in verse 10. Iar Statele Unite reprezintă acea putere care este prezentă în versetul 10. Spune că unul este. Did you say one is? Yeah. Okay, good. I was just about to say that. This is understood by overlapping the passage that describes that Tyre will be forgotten for the space of one king, or for the life of one king. Acest lucru este înțeles prin a suprapune acel pasaj unde Isaiah 23 din Isaia 23, unde se spune că tirul va fi, acea curvă va fi uitată timp de 70 de ani în vremea unui împărat. The one king, or the lifetime of one king, is the lifetime of the United States. Vremea vieții unui împărat este vremea vieții Statelor Unite ale Americii. And the power that is forgotten is Tyre, or is the papacy, sorry. Puterea uitată este tirul, care este prezentat acolo ca o curvă, este papalitatea. So in verse 10, iar în versetul 10, the other that is not yet come, cel care încă nu a venit, is representing the seventh power of Bible prophecy. Reprezintă cea de-a 7-a putere a profeției biblice. And we understand this to be representing the UN. Și înțelegem că acest lucru reprezintă Națiunile Unite. And not the UN as we understand it now. Și nu Națiunile Unite așa cum o înțelegem acum, but the UN as a global power that is going to enforce laws on all of the world. Dar Națiunile Unite ca și o putere globală care va implementa legi în toată lumea. Where the sovereignty of individual nations no longer matters. În care suveranitatea națiunilor individuale nu mai contează. And in verse 11, iar în versetul 11, the beast that was and is not, spune, și fiara care era și nu este, is representing the eighth power. Această fiară reprezintă cea de-a doua putere. And this is the papacy. Cea de-a 8-a putere. Iar această fiară reprezintă papalitatea. So if we go back to Daniel chapter 2, dacă ne întoarcem în Daniel capitolul 2, in Daniel chapter 2 we see Daniel giving a message to Nebuchadnezzar about the rise and fall of kingdoms of prophecy. În Daniel capitolul 2 vedem că Daniel îi dă un mesaj, o solie lui Nebucadnețar despre căderea și ridicarea națiunilor. And this is represented in Revelation 17. Iar lucrul acesta este reprezentat și în Apocalipsa 17. So Daniel in chapter 2 at the midnight cry, așadar Daniel în capitolul 2 la strigătul de la miezul nopții, standing before the king, stând înaintea împăratului, is giving a message that there's going to be a changing of kingdoms and you're going to be lost in this change. Îi dă un mesaj sau o solie care îi spune că va exista o schimbare de națiuni, iar în această schimbare tu vei fi pierdut. He tells Nebuchadnezzar that you are the head of gold, but there will be several kingdoms after you. Îi spune lui Nebucadnețar că tu ești capul de aur, dar că după tine vor exista încă alte câteva împărății. But Nebuchadnezzar does not believe that his kingdom will depart. Dar Nebucadnețar nu crede că împărăția lui se va sfârși. And this is illustrated in Daniel chapter 3. Iar acest lucru este ilustrat în Daniel capitolul 3, where he makes a golden image of complete gold. În care face un chip făcut complet din aur. And this is the image of Daniel chapter 2. Acest chip este același cu chipul din Daniel 2. So what we see at the end of the world, ceea ce noi vedem acum la sfârșitul lumii, is that at the midnight cry there's going to be a message given to the United States. Este că la strigătul de la miezul nopții va fi o solie dată Statelor Unite. That at the end of the
lifespan of the United States, marked by the Sunday law, care va spune că la sfârșitul vieții Statelor Unite, adică la legea duminicală, there's going to be a change of power, va exista o schimbare de puteri, and your kingdom is going to be lost. iar împărăția ta va fi pierdută. And it's not going to be a subtle transition. Iar această tranziție nu va fi una subtilă, It's going to shake the whole world. ci va zgudui toată lumea. What we're going to look at tomorrow Mâine is that there's also another prediction that is given. ne vom uita la faptul că se va mai da încă o prezicere, And this isn't a prediction given at the midnight cry. iar această prezicere nu este dată la strigătul de la miezul nopții. This is a prediction that will be given at midnight before that. Aceasta este o prezicere dată la miezul nopții, înainte de această prezicere. And we're going to see this in Genesis chapter 41. Și vom vedea lucrul acesta în Geneza, capitolul 41. So with that, can we pray? Haideți să ne rugăm. Dear Heavenly Father, Dragul nostru Părinte Ceresc, we thank you for this holy Sabbath day. îți mulțumim pentru această zi sfântă de sabat. We ask that you would bless us on it, Cerem ca Tu să ne binecuvintezi în ea, that you would give us the strength ca Tu să ne dai putere, to do what is right before you, Lord. să facem ceea ce este drept înaintea Ta, Doamne. We ask that you would change our hearts, Cerem ca Tu să ne schimbi inimile, that we would love your law and we would love to do righteously. ca să iubim legea Ta și să iubim să acționăm neprihănit. We ask that you would bless us this evening, Cerem ca Tu să ne binecuvintezi în această seară, that you would help us to get a good night's sleep, ca să ne ajut să avem un somn odihnitor, that we could be ready and prepared for the events coming tomorrow, ca să fim gata și pregătiți pentru evenimentele de mâine, that we can fully appreciate your Sabbath day. să apreciem pe deplin ziua Ta de sabat. We thank you and love you. Îți mulțumim și Te iubim. In Jesus' name, amen. În numele Domnului Isus. Amin.